Mai multe personalități mi-au influențat evoluția artistică și aura lor mă influențează și în prezent. E dificil să aleg una singură, așa că o să vorbesc despre trei oameni, pe scurt. Cel dintâi pe care vreau să-l amintesc este compozitorul Dan Voiculescu, cu care am avut ocazia să mă intersectez în liceu și care mi-a trezit preocuparea și pasiunea pentru compoziție. Am ajuns aproape din întâmplare la un curs de vară pe care l-a ținut la Liceul de Artă din Brașov și m-a fascinat realmente cu, cu căldura cu care ne-a ghidat în primii noștri pași pe drumul compoziției. A doua personalitate este profesorul meu din facultate, maestru Cornel Țăranu, care ne-a deschis orizonturile, ne-a arătat lucruri complet noi pentru urechile noastre și ne-a educat gustul muzical. Ne-a făcut compozitori, practic. Și a treia persoană a cărei influență o simt este colegul meu, actualul meu coleg mai experimentat, compozitorul Adrian Pop, care, prin exemplul profesional pe care îl dă, mi-a dat curaj să încerc să-mi găsesc drumul propriu, lăsând la o parte complexele sau ideea că muzica contemporană trebuie să fie într-un anumit fel. Astea sunt personalitățile care m-au format.